Săptămâna aceasta a avut loc o ședință a Consiliului Local Municipal. Mai precis, cred că miercuri a avut loc. Ocazie cu care, din nou, a fost abordată problema primirii în Asociația de Dezvoltare Intercomunitară pentru Apă și Canal în județul Giurgiu, a unor unități administrativ-teritoriale care în acest moment fac parte din master planul pentru apă și canal pentru perioada de accesare a fondurilor europene 2014-2020. Pe această temă eu am mai avut convocată o conferință de presă la Consiliul Județean atunci când am primit un material de la domnul ministru Corogi, ministrul mediului, și de la ministrul Eugen Orlando Teodorovici, ministrul pentru Ministerul pentru Fondurile Europene. Nu vreau decât să vă amintesc câteva elemente și să trec la problema punctuală generată de ședința Consiliului Local al Municipiului. După ce a ieșuat constituirea unei asociații de dezvoltare comunitare în jurul operatorului localității voluntari din Ilfov, văd că demnitarii PSD, care, după cum bine știm, se află la putere în acest moment singur, vor să împiedice cu orice preț accesarea a 150 de milioane de euro și pe altă parte ies în diferite conferințe de presă sau cu diferite ocazii și încep să spună că Consiliul Județean nu face absolut nimic. După eșecul și am aici, v-am dat data trecută adresa comună a celor două ministere, unde spune foarte clar că nu se admite un ADINOU, că nu se admite operator regional din altă parte să vină în județul unde există un operator regional, că ADI, constituit în jurul voluntarului, nu are nicio șansă de finanțare. S-a încercat finanțarea acelor investiții prin Ministerul Dezvoltării. Chiar săptămâna trecută am primit un material de la Ministerul Dezvoltării și Regionale și Administrației Publice, prin care mi s-a solicitat să transmitem clar opțiunile localităților cu privire la finanțarea acestor obiective prin postul de mediu, prin master plan elaborat de noi, sau prin Ministerul Dezvoltării. Cu mici excepții, pot să vă spun că unitățile administrativ-teritoriale au optat pentru master plan. Și au optat pentru master plan dintr-un motiv foarte practic. O investiție de apă sau de canal într-o localitate medie este de aproximativ, împreună, cred eu, duc cel puțin la 200 de miliarde. Păi la ritmul de finanțare prin Ministerul Dezvoltării, această investiție poate fi realizată cam în 50 de ani. În localitățile mai mari, chiar într-o 100 de ani. Da? Pentru că până acum, cel puțin experiența care am avut-o până în momentul de față, nu s-a repartizat mai mult de 4 miliarde pe proiect de la Ministerul Dezvoltării. De ce, de exemplu, ultima dată s-a alocat județul Giurgiu 230 de miliarde în bani vechi, care a trebuit să fie repartizate tuturor localităților și tuturor proiectelor. A rezultat o medie de 4 miliarde pe localitate. În ritmul ăsta, 4 miliarde pe an, vom ajunge să facem sistemul de alimentare cu apă sau de canalizare cu minim 50 de ani. Și primarii au înțeles acest lucru și au rămas pe master plan. Când
Acum să revenim la problema prețului. Nu am, nu doresc decât înainte să intrăm în diferitele considerente și vreau să îl anunț pe domnul primar, că nu este o ambiție politică a mea acest master plan, cum s-a exprimat în ședința de Consiliu Local. Cel puțin așa a apărut într-unul din ziarele locale. Este o ambiție politică a mea. Nu este. Este o obligație a mea să elaborez și să mă lupt pentru a obține finanțarea pentru tot județul. Nu este o ambiție politică. Am să vă citesc decât un fragment din adresa pe care am primit-o de la Ministerul Mediului sub semnătura domnului ministru Attila Corot, care este ministru în guvernul Ponta. Strategia de finanțare pentru perioada de programare 2014-2020 în acest sector vizează cu prioritate consolidarea și extinderea procesului de regionalizare promovat prin postul de mediu 2007-2013. Astfel, area de acoperire a proiectelor regionale va crește prin preluarea de către ADI a localităților mai mici, care reprezintă beneficiarii vizați de politica de regionalizare. Cu toate că aceste extinderi sunt mai puțin profitabile și atractive pentru operatorii regionali existenți, inclusiv membrii ADI, ele sunt obligatorii, fiind prevăzute în tratatul de aderare și necesare pentru creșterea calității vieții cetățenilor din întregul județ Giurgiu. Acum atenție! Tarifele pentru serviciile de apă și canalizare în cadrul proiectului finanțat prin postul de mediu 2007-2013, așa cum au fost asumate de către toți membrii ADI, inclusiv municipiul Giurgiu, au fost stabilite pe baza unei analize cost-beneficiu care a ținut cont de respectarea pragului maxim de suportabilitate a cetățenilor județului Giurgiu. Și atenție! Prag care nu va fi depășit în condițiile continuării investițiilor la nivelul întregului județ prin intermediul fondurilor europene 2014-2020. Deci pentru mine este foarte clar și încă o dată vă confirm că toate creșterile de prețuri la apă și canal sunt prinse în contractul de finanțare pe postul de mediu 2007-2013, atunci când noi am accesat cele 72 de milioane de euro, din care 58 aproximativ pentru județul Giurgiu, pentru municipiul Giurgiu, noi am acceptat un grafic de creștere a prețurilor la apă și canal. Mai mult, până în anul 2011, prețurile la apă și canal erau stabilite de către fiecare consiliu local în parte. Și vă amintesc, ADI este format și era format din 6 unități administrative teritoriale. Județul Giurgiu, municipiul Giurgiu, comuna Slobozia, orașul Mihăilești, orașul Bolintin Vale și comuna Bolintin Deal. În 2011, reprezentanții acestor unități administrative teritoriale au stabilit de comun acord prin semnătura primarilor unificarea prețului la apă și la canal. Și au stabilit împreună ca stabilirea prețului, aprobarea prețului, modificarea prețului să se facă de către ADI și ANRSC, adică Autoritatea Națională de Reglementare pentru Serviciile Comunitare. Este Autoritatea Națională de Reglementare în domeniu, să-i spunem mai clar. Eu nu înțeleg de ce are aceste surprize domnul Baru. Mai mult, noi decât am adoptat o hotărâre în Consiliul Local,
prin care am acceptat primirea noilor membri în Asociația de Dezvoltare Intercomunitară. Dar încă noi suntem la stadiul de să accesăm consultantul, să am depus documentația, așteptăm să apară ghidul pentru fiecare proiect, inclusiv pentru ăsta. Mai mult decât sigur, fondurile vor fi accesate în 2015. După ce le vom accesa în 2015, urmează să se facă licitațiile conform legii care reglementează licitațiile publice în România. Și de-abia pe urmă să se treacă la executarea lucrărilor pentru sistemele de alimentare cu apă și canalizare. Păi oameni buni, deocamdată n-am realizat toți acești pași. Păi atunci nu înțeleg cum a putut să influențeze unitățile administrative teritoriale care urmează să intre în ADI majorarea proiectului cu care a venit directorul general al operatorului regional de apă și canal să o prezinte în Consiliul Local. Nu înțeleg! Deci, pentru mine este inexplicabil. Mai mult, cu toate că noi am adoptat o hotărâre în Consiliul Local, în ADI, reprezentanta municipiului Giurgiu, desemnată tot de Consiliu, refuză, face un abuz în serviciu și nu semnează documentele necesare, notificării la Registrul Comerțului și mai departe, a modificărilor apărute ca urmare a hotărârilor adoptate de toate consiliile locale din unitățile administrative teritoriale. Păi în aceste condiții eu nu înțeleg cum a influențat o comună, să zicem, X, da? Prețul la apă și canal, când ea încă nu are nici sistem de alimentare cu apă și nici canalizare. Decât dorește să obțină fondurile de la Uniunea Europeană, da? Ca să poată să aibă și locuitorii acelei comune apă și canalizare. Este aberant. Și ce este mai rău? Este că se încearcă o dezinformare crasă a populației din municipiul Giurgiu. Li se spune că va crește prețul dacă vin celelalte localități și intră în acest ADI, dacă introducem apă și canal și în celelalte localități din cetul Giurgiu. Este o minciună pe față. Spune foarte clar, este semnătura domnului ministru aici, că tarifele la apă și canal vor crește conform contractului de finanțare semnat de toți primarii care sunt în ADI în momentul ăsta de cei șase, de cele șase conducătorii celor șase unități administrative teritoriale, iar accesarea fondurilor europene și intrarea noilor unități administrative în ADI nu va duce la creșterea prețului la apă și canal peste pragul stabilit pe postul de mediu 2007-2013. Și în același timp vă spun cinstit, sunt trist, pentru că cred că deontologia profesională, atunci când scrii ceva, presupune să iei punctul de vedere și din partea cealaltă. Mai ales când îl și nominalizezi în articolul respectiv. Eu cred că este, eu nu reproșez nimănui nimic, dar așa mi se pare corect. Da? Atunci când scrii ceva, când cineva are un punct de vedere, da? Și face referire la o altă persoană, este corect să-i se ceară punctul de vedere și celelalte persoane. Vreau să vedeți ce poate să ne aștepte pe noi, cei care suntem locuitorii municipiului Giurgiu, dacă mergem în continuare pe această linie și refuzăm să primim în ADI noile localități. În aceste condiții, considerăm că atitudinea de a nu extinde actualul proiect este una periculoasă din perspectiva asigurării unor noi finanțări europene. De asemenea, ea pune în pericol inclusiv finanțarea actuală, existând riscul ca fondurile deja obținute să fie declarate neeligibile și să fie returnate către Comisia Europeană. În documentul celălalt pe care vi l-am înmânat și atunci,
tot domnul ministru Corodi, împreună cu ministrul fondurilor europene, spune foarte clar că cine împiedică accesul altor localități la fondurile europene, da? În mod sigur li se vor lua fondurile pe care le-au accesat pe perioada 2007-2013. Aici stăm. Ce vreți? Ca locuitorii municipiului Giurgiu să suporte 57-58 aproape de milioane de euro? Că noi vom suporta cei care locuim în municipiul Giurgiu. De ce? Pentru ambiția domnului primar Barbu. Și mai ales că nu este o ambiție fundamentată și mai face și, cum să vă spun, afirmații total eronate. Că în master planul 2014-2020 sunt prevăzute majorări de creștere de prețuri. Păi nu-mi primea documentația, pentru că ați văzut ce scrie în documentul semnat de domnul ministru Corodi. Nu avem voie să depășim pragul prețurilor stabilit prin contractul de finanțare pe perioada 2007-2013. Ne returnau documentația dacă era așa. Astfel, vă rugăm, stimate domnule președinte, să dispuneți toate eforturile necesare pentru continuarea investițiilor, iar un prim pas trebuie făcut prin definitivarea și contractarea de urgență a serviciilor de asistență tehnică pentru programarea viitorului proiect de investiții 2014-2020, a cărui finanțare va fi asigurată prin postul de mediu, programul operațional sectorial de mediu 2007-2013. Domnul ministru semnat, domnul ministru Corot. Asta am și făcut. Deci nu este nicio ambiție a mea. Eu nu mai înțeleg. Și domnul Barbu este primar la putere și domnul ministru Corodi este ministru al guvernului care conduce România. Nu știe stânga ce face dreapta. Și pentru că Consiliul Județean face parte din ADI, care este oficial în momentul acesta și are un reprezentant în adunarea generală, eu mă simt obligat, da? Să-mi iau informațiile și să înțeleg de ce a fost necesar ca operatorul regional de apă și canal să propună majorarea prețului. Și principalul motiv îl reprezintă faptul că începând cu luna octombrie 2013, stația de epurare apă uzată, cea cu treaptă biologică pe care împreună cu domnul Barbu și cu doamna ministru de la vremea aceea mediului am fost la inaugurare, da? Începând cu luna octombrie 2013, a trecut în administrarea directă a operatorului de apă și canal. Și toate costurile de funcționare de acolo, de la această stație, le suportă acum operatorul regional de apă și canal, adică Apple Service. Aceste cheltuieli numai, generate numai de această stație de epurare sunt de aproximativ 25 de miliarde pe an. Este normal că dacă a intrat această investiție în funcțiune, dacă a primit-o în administrare, că aceste costuri de funcționare să se regăsească în tariful de apă și canal. Și a doua problemă care a generat mărirea costurilor, o reprezintă și un procent mai mic, creșterea salariului minim pe economie la 900 de lei, lucru pe care trebuia automat să-l realizeze și a generat și de aici o anumită creștere. Astea sunt motivele principale. Deci nici de cum că a intrat în funcțiune un sistem de alimentare cu apă sau o canalizare într-o localitate care nu era până acum în aia. Și mai mult, a intrat în funcțiune și în administrarea noastră stația de epurare cu treaptă biologică care deservește numai municipiul Giurgiu. Eu cred că am reușit să lămuresc această problemă. Eu cred că va înțelege domnul Barbu că nu este o ambiție a mea personală, ci este o obligație morală a mea, din calitatea pe care o am, să sprijin acest proiect, să sprijin accesarea fondurilor europene. Nu ne mai întâlnim niciodată cu ocazia să accesăm 150 de milioane de euro pentru județul nostru. Mai mult, îi mai spun încă o dată, că are mai mult de 2 ani de când este primar,
și nu a reușit să aducă în Giurgiu fonduri europene, nici cel puțin cât are în acest master plan cuprins în municipiul Giurgiu. Da? Că municipiul Giurgiu este și el prins în acest master plan. Dânsul încă se duce și umblă pentru strategia Dunării. Vrea să facă pod, tunel pe sub Dunăre, peste Dunăre. Vrea să facă pod la Grădiștea. Vrea să facă drum rapid Giurgiu, Târgoviște, port la Giurgiu. Deci orice altceva decât ceea ce, de care răspunde Giurgiu. Deci nu se ocupă decât de proiectele Ministerului Transporturilor sau ale Guvernului. Ale locuitorilor județului Giurgiu nu se ocupă. Cum este acest master plan de apă și canal.